Gata. Aici pe centru. Doamnelor și domnilor, bine ne urmăriți pe pagina Guvernului Republicii Moldova. Astăzi premierul Dorin Recean a întreprins o altă vizită în teritoriu. Domnule prim-ministru, dacă ați putea să ne comunicați despre rezultatele acestei vizite, ce ați inspectat astăzi? În fiecare săptămână merg în țară ca să vedem cum trăiește lumea, care sunt problemele și cum ele trebuie să fie rezolvate. Astăzi la Șoldănești am mers și am văzut cum progresează lucrările la gimnaziul Alexei Matievici. Acolo o parte din blocuri ale construcției au fost renovate. Este vorba despre blocurile unde copilașii învață și pe acest proiect al GIZ, al Guvernului Germaniei, de 44 de milioane, urmează să fie renovate și celelalte blocuri din cadrul școlii. Atunci când se renovează școala, se renovează și din punct de vedere a eficienței energetice, ceea ce acum este foarte important și eficient din perspectiva cheltuielilor cu școală. La fel, este foarte important amenajarea sălilor de clasă, inclusiv cu cele mai noi tehnologii, în așa fel încât procesul educațional să fie unul foarte bun și calitativ. După aceasta am mers la un alt obiect care este finanțat din programul Saltul European, inițiativa președintei Sandu, și în cadrul acelui proiect se renovează grădinița de copii Andrieș. Lucrările sunt pe la finalitate, deja se amenajează teritoriul. La fel, în cadrul proiectului, dincolo de reparația clădirii, s-a făcut și un proiect de eficiență energetică. Am discutat împreună și cu cei de la liceu și cu administrația grădiniței de copii, dar și cu administrația locală, cum să creștem eficiența acestor proiecte și cum să facem lucrările și de proiectare și de construcție cât mai rapid. Asta este important și din perspectiva faptului că lucrările de construcție fiind făcute mai rapid produc mai puține incomodități, dar în același timp au și o mai mică volatilitate a prețurilor față de cel programat atunci când proiectul era planificat. Am mers ulterior la administrația publică locală și la serviciile desconcentrate. Acolo au venit și primarii din localități și am colectat problemele care parte sunt comune, ca și în alte localități, veniturile la bugetele locale, lucru serviciilor, anumitor servicii desconcentrate, și am analizat cum putem să îmbunătățim aici situația, după care am venit în această livadă foarte bună, productivă și tehnologic avansată, făcut de o grupă de tineri. Parțial au finanțat-o din diferite proiecte de subvenționare, parțial au acumulat ei surse financiare și aici am discutat despre acele, pe de o parte, succese pe care au și cum le-au realizat ca să poată să multiplice experiența, iar pe de altă parte, iarăși am discutat cum să eficientizăm toate procesele din administrația publică centrală, în mod special ca mecanismele de ajutor pentru mediul de afaceri, inclusiv în agricultură, să fie mai eficiente și colegii au dat și niște idei care urmează să le implementăm, de exemplu, care sunt criterii de subvenționare, cum să funcționeze mai eficient AIPA, cum să funcționeze mai eficient diferite mecanisme de finanțare care sunt disponibile pentru antreprenori. M-am bucurat foarte mult că, necătând la toate dificultățile pe care le-au întâmpinat, au făcut o investiție foarte bună, o investiție foarte productivă, au o cerere enormă acum pentru cereșii pe care îi urmează să-i colecteze și încă un aspect important, ei au făcut o asociere din mai mulți întreprinzători
acolo unde împreună se gândesc la marketing, la vânzări, la promovare, la sortare, au pus și împreună, ca și asociația, au pus și împreună o linie de sortare a cireșilor. Se zice că este prima linie de acest gen din Republica Moldova. La fel a fost subvenționat printr-un parțial printr-un proiect ODA. Și de asta și ziceam acest model de colaborare care ajută deja promovarea antreprenoriatului sunt foarte benefice și productive. Mulțumim frumos, domnule prim-ministru. Începem tradiționala conferință de presă. Pe rând, televiziunea Nordului, Traian, te rog. Spre seamără frumos, guvernul a alocat 8,4 milioane de lei pentru renovarea și reconstrucția blocului cu probleme în orașul Șoldănești. Spre când vor începe aceste lucrări și unde vor sta oamenii pe timpul construcției? Mulțumesc, am vizitat acel bloc, m-am întâlnit cu locatarii, ei tot așa au format o asociație. Noi în 17 mai am alocat resursele și acum ei au pregătit proiectarea tehnică și lansează licitația. Toate procesele vor fi coordonate de către această asociație și corespunzător acolo unde va fi necesar. Și proiectul are două componente. Este componenta de consolidare a clădirii, pentru că ea a fost avariată încă în 2014, și a doua componentă este izolarea termică pentru eficientizarea energetică. Acolo unde va fi necesar ca familiile să fie temporar să trăiască în altă parte, vor rezolva în colaborare cu administrația publică locală din Șoldănești și înțelega o soluție pentru asta. Dar înțelegerea mea este că nu toate familiile vor trebui să fie mutate în altă parte. Mulțumim frumos! Trecem la colegul de la Nord News. Victor, te rog! Domnul Răcean, cum vă оцениваете realizarea stol важного proiectă de Moldova ca satul european în sever în nașa strână? Ca și peste tot în Republica Moldova, eu mă bucur pentru administrațiile publice locale, pentru cei mai activi, care au aplicat la program. Sunt sute de proiecte unde vedem grădinițe amenajate, locuri de joc amenajate, iluminat stradal, iată grădinițe reconstruite și eficientizate din punct de vedere a consumului de energie. Și multe alte proiecte la nivel local care au beneficiat de această finanțare. Este important și asta ne spun și oamenii să avem continuitate acestui program. Avem și o altă componentă care se numește Satul European Express. Acolo unele prin proceduri simplificate, pentru proiecte mai mici, primăriile, administrația publică locală pot să apeleze. Chiar și aceeași grădiniță, Andrieș, de la Șoldănești, pe care am vizitat-o astăzi, a fost renovată în cadrul acestui program. Toată lumea vrea continuitate și, evident, vrea să ridicăm plafonul de finanțare, care astăzi este până în 10 milioane de lei, să poată să aplice, sunt localități care au pregătit deja 2, 3, 4 proiecte la această etapă, fiind eligibil doar unul din ele. Așa că perspectiva aici este să extindem acest program. Continuăm cu Traian, te rog. Dacă tot vorbim de statul european, secretarul guvernului a anunțat că România va finanța 60 de proiecte în cadrul programului național statul european. Când va începe totuși a doua etapă și au mai fost identificate alte surse externe? La această etapă ne ajută București, ne ajută Guvernul României. Așa cum am discutat și ieri în ședința de guvern de săptămâna viitoare, se va aproba o tranșă suplimentară și noi deja lucrăm în primul rând cu Guvernul României pentru ca să extindem acest program. Victor, te rog. Вы сегодня пообщались с жителями и примарями, и чиновниками Шолдонежского района. На какие проблемы после этого визита вы обратите внимание в первую очередь? В первую очередь, aici este o problemă de mediu care trebuie să, care este specifică Șoldăneștiului și se referă la procesarea deșeurilor.
cred că asta este nevoie de o atenție imediată, pentru că este vorba și dincolo de lucrurile de logistică, dar e vorba și despre igiena și sănătatea cetățenilor. În al doilea rând, este vorba despre serviciile desconcentrate și de companiile ale statului, cum ar fi Poșta Moldovei, care sub presiunea eficientizării au lăsat calitatea serviciului relativ mai mică. Și când zic mai mică, asta nu de ce s-a înrăutățit însăși serviciu, dar că serviciu este disponibil la o distanță foarte mare. Și atunci la guvern vom discuta împreună cu serviciile corespunzătoare, vom discuta o anumită mobilitate, în așa fel încât, iată, pentru că satele devin mai mici, comunitățile devin mai mici, nu este eficient să ții serviciu public permanent acolo, dar să avem echipe mobile și toată lumea să aibă o predictibilitate. Că în ziua cutare, pe data cutare, într-un interval orar predefinit, cu regularitate, toată lumea știe că serviciul poștal este disponibil, alte servicii publice sunt disponibile. Asta e foarte important pentru calitatea serviciilor publice. Avem timp și pentru alte întrebări. Traian, te rog. BNM a redus rata creditelor pentru împrumuturi. Decizia a fost deja publicată în Monitorul Oficial. Guvernul va urmări în ce măsură restul băncilor vor ține cont de acest lucru și vor actualiza ratele creditelor? BNM-ul actualizează regulat acum în sens de descreștere rata de refinanțare în acest caz. Am văzut că nu au micșorat ratele de rezerve obligatorii, dar acolo oricum există suficiente lichidități în bănci. Noi observăm o tendință de micșorare graduală a prețului la credit, adică a ratei dobânzii, și ne așteptăm ele să descrească în continuare. Noi urmărim acest lucru pentru că este foarte important pentru întreprinzători, este foarte important pentru mediul de afaceri, în mod special întreprinderile mici și mijlocii, dar la fel este important și pentru sectorul agricol astăzi, care este în situație de criză și trebuie să-și găsească refinanțări. Aici nu vorbesc despre tot sectorul agricol, mă refer la o parte din agenții economici din acest sector. Statul continuă să susțină prin fonduri de subvenționare, prin schimbarea mecanismului de finanțare și plăți și utilizare în cont a TVA-ului, în așa fel încât să avem o relaxare cât de cât. Guvernul va întreprinde și în continuare și întreprinde și alte măsuri care sunt necesare. Mulțumim și ultima întrebare, vă rog. Сегодня наши фермеры опять блокировали дорогу в Кишиневе. Двойной вопрос. Как вы оцениваете эти методы их, насколько они действенны и эффективны, и каковы результаты визита господина Боли для поддержки фермеров в Брюссель? Uitați-vă, noi toți trebuie să fim cetățeni responsabili a țării noastre. Evident, trebuie să ne exercităm drepturile noastre democratice. La fel este important să îi respectăm și pe ceilalți. După cum am spus, guvernul înțelege problemele agricultorilor și de asta încearcă să găsească o soluție. De asta și am suplimentat fondul de subvenții de la 1.500.000.000 la 1.600.000.000, adică cu 100 de milioane. Suplimentar la asta am schimbat mecanismul în ceea ce privește utilizarea TVA-ului în cont și asta trebuie să pună la dispoziția agricultorilor. 100 de milioane deja i-a pus și încă vreo 330 de milioane suplimentare. Deci, iată, în total, în acest sector trebuie să ajungă cât de curând aproximativ 1.700.000.000-1.800.000.000 de lei. Agricultorii solicită încă 700 de milioane de lei, care să reprezinte pierderea calculată dintre prețurile înalte la combustibil și fertilizanți anul trecut și prețul mic prognozat din acest an. La această etapă, guvernul nu are aceste resurse, respectiv am pregătit toate calculele, le-am certificat și cu FAO și vicepremierul Bolea pe 20 iunie, acum recent, a fost la Bruxelles să le prezintă și să înceapă acest proces de negociere. Noi
adresat această solicitare Bruxelles-ului și anterior și Bruxelles-ul acum gândește un mecanism de ajutor. El nu poate să vină imediat, dar credem că vom găsi o soluție în acest sens. Până atunci, așa cum am spus, trebuie să asigurăm câte mai multe lichidități în agricultură și în acest sens acești peste 1.700.000 de lei cât de cât trebuie să relaxeze situația. А если говорить о штрафах, они просят приостановить вот фиск, чтобы не взимал штрафы. Да, а это сент лукру, кар астез, акум, кад ной сентем аичи, министеру финансилор и алте институции лукрязы, ка са гасим ун механизм. Ной треба са ценем конт, ка орче механизм нам фаче ной астез, треба са л гандим ин аша фел, инкад са ну фие ультериор сау кяр акум абузат. Кум ам спус, o parte din agricultori au nevoie de acest ajutor, altă parte din agricultori tot au nevoie de ajutor pentru alte motive. Iată aici tot avem niște antreprenori care tot așa muncesc de noapte până în noapte și noi avem obligația să-i ajutăm pe toți. Asta dincolo de faptul că avem, suntem ca într-o familie, avem obligația să îngrijim unii de alții și de agricultori și de alte întreprinderi mici și mijlocii, care de altfel tot sunt în zona rurală. Stimați colegi, vă mulțumim tare mult. Domnule prim-ministru, mersi pentru declarație și răspunsuri la întrebările noastre. Mulțumim tare mult. Cel bine.